Bună ziua, frumoși mei tauri! Bine ne revedem, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre luna iulie, etalare generală, să vedem care sunt energiile pentru această lună, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia taurului. Vom deschide această etalare cu 3 cărți din acest minunat oracol, să vedem care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le ascultați de la mine, să le auziți, pardon, de la mine pentru voi, pentru luna iulie 2024. Începem. Primul mesaj, a oferi. Interesant. Sau ați oferit ție mai multe lucruri. Avem a te lăsa, îmi vine să spun, da? Aici scrie rendition, nu știu dacă în românește există cuvântul, dar nu cred, nu-mi sună în românește rendiție, adică a te abandona într-un fel sau altul în mâna universului, da? Nu pot să interpretez altfel această carte. E vorba de un fel de încredere în divinitate, în univers. Hai să vedem. Următorul mesaj, avans, avem pentru tine. La capătul cărților avem conexiune. Ok. Ce vor să ne spună aceste cărți este că probabil e un moment important, luna iulie, pentru tauri, pentru că dacă tu reușești să te lași ghidat, dacă tu reușești să înțelegi prin acea ghidare că trebuie să oferi un pic mai mult și tu, la rândul tău, dar să-ți oferi și ție, să nu uiți niciodată de tine, aici avem un mare pas în care vei vedea un anume avans în viața ta, începând cu această lună iulie. Da? Acest mesaj de conexiune, nu știu dacă e vorba despre conexiunea cu tine însuți sau conexiunea cu divinitatea ar putea să fie. Nu permit să vorbesc despre a te duce la biserică sau, nu știu, a te conecta cu o anumită dogmă sau a te duce să, nu știu, să te conectezi cu persoane de-astea ghizi spirituali. Nu la asta mă refer. Cred că e vorba despre conexiunea cu tine. Încearcă să fii cât mai conectat cu tine și să înțelegi că trebuie cumva să te lași. Nu vreau să fiu înțeleasă greșit. Pentru că a te lăsa în mâna universului sau în mâna destinului nu înseamnă îmi iau mâna după tot și dă-mi, Doamne, ce vrei tu să-mi dai. Nu despre asta vorbim. Cred că vorbim despre a fi un pic mai încrezător, că universul ăsta are ceva pentru tine, dar tu nu ți-ai permis până acum să crezi în el, îmi vine să zic. Hai să vedem ce tarotul, pentru că sunt foarte interesante mesajele și destul de, aș spune, pentru unii dintre voi poate confuze, pentru că taurul este o energie foarte realistă și aici avem nevoie să dăm explicații concrete ca taurul să înțeleagă ce vrem să spunem. Hai să vedem ce vrea să spună tarotul. Vom pune cărțile pe față de această dată. Situația, caleașca, vezi avansul. În mintea ta, 6 de spade, în subconștient spânzuratul, în trecut 2 de spade, în viitor 5 de monede, concluzia 7 de spade. La capătul cărților, cavaler de spade. Cavaler de spade și as de bâte. Unii dintre voi cred că aveți o țintă. Unii dintre voi sunteți pe acțiune în această lună. Ori vorbim despre un proiect, ori vorbim despre rezolvarea unei
neînțelegere ar putea să fie pentru alții dintre voi. Aici băta poate să însemne că ești plin de energie și ești foarte vital și așa bătăios, foarte bătăios te văd. În ceea ce privește situația, vine să spun că ești pe punctul de a porni la drum. Poate unii dintre voi vorbim despre o călătorie lungă pe care vreți să o faceți, pentru că vedem și 6 de spade în mintea ta, care ne poate da un indiciu că ești pe punctul de a părăsi o situație sau a pleca, a te muta, ar putea să fie pentru alții dintre voi, sau a părăsi, de ce nu, un loc în care ești în momentul de față și nu ești ok acolo. E agitație acolo unde ești, că e vorba despre locul de muncă, că e vorba despre o relație, pentru fiecare poate fi diferit. Hai să vedem ce vrea să ne spună această caleașcă, acest obiectiv pe care tu îl ai. Pentru că aici pornești la drum undeva, în luna iulie. Cred că din punct de vedere financiar, pentru unii dintre voi ar putea să fie vorba despre un job nou. Hai să vedem încă o carte, ok? 9 de băte. Dar nu ești sigur pe tine, încă nu cred că era decizia. Pentru alții dintre voi ar putea să nu fie plecarea voastră, ci ar putea să vină, de ce nu, mama sau un prieten în vizită la voi, de ce nu, o persoană care are destul de multe încărcături, să spunem așa, are o corvoadă persoana asta. Nu știu dacă e vorba despre faptul că tu vrei să te întorci acasă în perioada asta, dacă nu ești în țară, mă refer, dacă nu ești lângă mamă, aici implică cumva figura mamei în această lună iulie. Nu văd nicio conexiune în acest moment cu mesajele care au ieșit din oracol. Vom continua să vedem dacă avem alte indicii. 6 de spade în mintea ta mi arată faptul că ești cumva agitat. Ar putea să fie din cauza acestei persoane care este, dacă e mama, ar putea să nu neapărat să fie bolnavă, dar e vorba de, poate ai o vârstă și tu, poate și mama este în vârstă, aici sunt anumite complicații și de aia sunteți pe punctul de a pleca să vă vedeți mama, ar putea să fie, da? Dacă nu e mama, poate să fie pe plan financiar, tu să ai un obiectiv foarte clar de creștere și să existe niște piedici. Și de aici te văd bătăios să-ți rezolvi această problemă. În mintea ta ești foarte agitat, ai nevoie eu aș spune, ia-ți o pauză ca să poți să te clarifici, pentru că mintea este foarte agitată aici. Preocupare ar putea să fie pentru alții dintre voi, dacă vorbim despre mamă, de exemplu, da? Hai să vedem ce vrea să ne spună 6 de spade. 4 de monede și 2 de bâte. Dacă e vorba despre persoana asta aici, mamă sau cine o fi, eu primul lucru care mi-a venit în minte a fost mama. Dacă nu e mama, poate să fie oricine altcineva, cum am zis la început, da? În privința acestei persoane te văd preocupat, te văd în același timp, probabil că ești dispus să ajuți această persoană, dar în același timp ești și foarte reținut. Îți lipsesc când vine să zic anumite informații și de aia ești foarte agitat. Nu înțelegi ce se întâmplă cu persoana asta, nu înțelegi cum ai putea tu să faci cumva să-i fie mai bine persoana este. Te văd făcând planuri, dar nu ai planurile coerente. Ești prea agitat. Ar trebui vine să spun, să stai puțin în liniște, îmi vine să spun. Nu face nimic deocamdată, pentru că din impuls putem să facem ceva pentru cineva și să dăm. Aici e vorba despre a oferi ceva cuiva, da? Putem să oferim, dar până nu știm ce nevoie are persoana aia, nu putem să oferim nimic. Și de aia îmi vine să spun, mai bine stai puțin și încearcă întâi să
îți liniștești mintea pentru că e prea agitată și nu o să poți să-ți dai seama care sunt primii pași pe care tu poți să-i faci ca să poți ajuta această persoană. Cam despre asta e vorba. Dacă vorbim despre locul de muncă, chiar dacă tu, obiectivul tău este unul care probabil este foarte clar, există niște piedici, după cum am spus, în a avea succes sau în a-ți duce cu succes la îndeplinirea acel obiectiv. De creștere ar putea să fie, creștere în rang, poate e nevoie să te duci la șef să-i spui că, nu știu, vrei un salariu mai mare sau vrei să te pună pe o poziție mai înaltă. Există niște piedici în momentul de față sau tu nu crezi că ți se poate aproba cererea pe care tu o ai în mintea ta. Agitația, îngrijorarea, dacă să alegi să mai rămâi în locul ăsta, în cazul în care nu ești ok acolo unde ești, din nou insist, bine, în mintea ta se vede că tu ești cumva așa într-un fel de răscruce de drumuri și te gândești, băi, oare o fi bine să plec din locul ăsta sau mai repede să nu dau cioara din mână pe aia după gard. Eu aș spune să nu te grăbești. Eu aș spune să lași un pic. Aici avem mesaje de avans. Tu vei avansa, tu vei ajunge probabil la obiectivul tău. Dar ca să ajungi la obiectivul tău, în primul și în primul rând, de ca și cum încearcă să crezi că se va putea ajunge acolo. Pentru că aici te văd neîncrezător și mâna asta lui Dumnezeu vine și spune că trebuie să te lași, lasă-te puțin ghidat. Probabil că sunt semnale acolo cam ce ai și tu de făcut ca să ajungi să avansezi. Probabil că ți s-a spus, ți s-au cerut anumite lucruri și poate că tu nu ai oferit acele lucruri care ți s-au cerut. Atenție, sunt anumite semnale pe care le-ai primit sau le vei primi în această perioadă, da? Dar aș spune să nu iei încă nicio hotărâre, cu toate că te văd foarte pornit la drum, cu o țintă anume, aș spune să încerci să fii cât de realist posibil, nu grăbi absolut nimic, dă un pic de timp, îmi vine să zic. Dragii mei, nu știu despre cine e vorba aici. În subconștient avem spânzuratul care tu știi, într-un mod foarte, foarte adânc, așa, profund în tine, tu știi, băi, n-ar fi bine să mă grăbesc. Taurul nu e grăbit. Taurul niciodată nu grăbește nimic. Ar trebui să ții cont de energia asta care ți este specifică, da? Hai să vedem. Steaua, vei fi ghidat. Deci aici avem protecție și ghidare pentru tine. Vei vedea care e soluția. Vei ști ce să faci. Dacă îți dai timp, dă-ți timp. Nu grăbi nimic. Totul va avea rezolvare sau totul se va rezolva așa cum trebuie, magicianul. Deci aici vorbim despre 3 arcane majore care ne spun că tu în subconștient ești mult mai coerent decât în conștient. Da? Deci tu știi că, de exemplu, dacă vorbim despre locul de muncă, tu știi că acolo unde ești ok. Tu știi că vei putea să manifesti această creștere în acest job. Dar va fi în timp, nu va fi atât de repede pe cât tu ți-ai dori. Poate tu vrei în momentul iulie să ți se întâmple miracolul și să zici, în sfârșit am ajuns acolo unde am vrut. Nu va fi așa. Va trebui să știi, să ai răbdare, va trebui să știi să te lași ghidat și va trebui să știi să crezi sau nu, să ai credință mai repede. Dacă vorbim despre mamă sau despre persoana asta, în loc să te urci în mașină și să fugi repede sau în avion sau unde-i fi tu, nu știu de ce stă bluza asta așa. Dacă vorbim despre asta, nu te urca în primul avion, nu te urca în mașină să pleci în secunda 2 când această persoană te sună sau, mă rog, da? Dă-ți timp, nu neapărat să stai o lună de zile să te gândești, ci pur și simplu încearcă să vezi dacă este cazul ca tu să fii cel care pleacă primul înspre această persoană. Dacă este vorba despre o boală, ar putea să fie pentru unii dintre voi, mă rog, o boală sau de ce nu, un accident ar putea să fie.
În cazul în care vorbim despre asta, aici credința sau rugăciunea ar putea să fie pentru alții dintre voi foarte... E ca și cum până pleci, pentru că aici se spune că n-ai cum să pleci în secunda 2 sau nu vei putea, da? Tu vei fi împiedicat într-un fel sau altul să ajungi acolo, să vezi această persoană. În timp ce aștepți să reușești să pleci, roagă-te, îmi vine să spun. Pentru că aici avem vindecare miraculoasă, într-un fel sau altul, sau știți cum e cu rugăciunea asta colectivă? Probabil că ați auzit despre. În momentul în care ne conectăm mai multe persoane și ne rugăm pentru o singură persoană, funcționează. Pentru că sunt mai multe minți concentrate, energia este concentrată pentru... Energia mai multor persoane este concentrată pe o singură persoană. Și de-aia spun că aici e vorba despre nu-ți pierde speranța, înțelege că nu trebuie să-ți pierzi speranța, că tu nu vei putea ajuta această persoană. Eu aș spune că nu e vorba despre nimic grav, dragii mei, nu vă speriați, nu vorbim despre accidente mortale, nu vorbim despre, poate, nu știu, dacă e mama și are o vârstă, nu știu, poate a căzut, că în general bătrânii se mai împiedică și ei săraci, poate și-a rupt o mână, un picior, nu știu, e o chestie aici de cumva într-unul dintre voi e o chestie de panică și veți fi așa dispuși să ieșiți din casă în secunda 2. Nu, încercați să fiți încrezători, da? Deci totul aici pare că se va rezolva, nu văd niciun fel de moarte, Doamne ferește, da? În trecut avem un 2 de spade, vedem un blocaj în trecut sau vedem cel puțin o reținere. 10 de bâte, stres mult văd în trecut și rege de monede. Cred că te-ai închis în trecut. Ai devenit destul de reticent, ai devenit destul de ursuz, îmi vine să spun, în legătură cu orice. Și la locul de muncă nu făceai altceva decât să muncești, obosit tot timpul, parcă nu trecea timpul, foarte multă responsabilitate și ai devenit așa o persoană foarte, foarte încărcată. E ca și cum ultima perioadă a fost o perioadă destul de complicată, aș spune, pentru tauri. Și din punct de vedere financiar, mă refer nu al jobului, pardon, și din punct de vedere, da, pentru unii din punct de vedere financiar ar putea să fie o perioadă foarte complicată, cu lipsuri ar putea să fie, ai devenit foarte trist, îmi vine să zic, și închis în tine, iar pentru alții dintre voi și din punct de vedere emoțional, stresul a fost foarte mare și n-ați mai reușit nici măcar să încercați să vedeți realitatea altcumva. V-au năpădit cumva toate problemele. În ultimile 3 luni de zile cel puțin, parcă a fost una după alta, uite așa. Nu mai puteai să vezi o altă realitate mai pozitivă. Acum te văd cu mai multă energie, acum te văd mult mai încrezător, dar în același timp de încrezător. E foarte ciudată etalarea voastră, dragii mei, nu știu. Cred că trebuie să încercați să vă vindecați. Unii dintre voi aveți o problemă cu conceptul despre bani. E ca și cum bani la bani și păduche la țigan, cum se zice la noi, da? Nu, schimbă-ți părerea, pentru că dacă tu o duci greu, să zicem așa, din punct de vedere financiar, uite-te puțin în urmă și vezi de ce ai ajuns unde ai ajuns. Pentru că e posibil să fie părerea ta despre bani. Ca și cum la sărac nici voi nu-i trag, toate prostiile astea care ne spunem, nu? Aici steaua vine și spune, nu, schimbă-ți percepția. Fii sincer că e cu tine, că ești o persoană care, într-un fel sau altul,
are o părere proastă despre bani și banul nu are cum să ajungă la tine în felul ăsta, cu acest mod de gândire. Aici e vorba despre asta. Toate problemele financiare pe care le-ai avut în ultimile luni ar putea să fie din această cauză. Ar putea să fie și pentru că ești, într-un fel sau altul, când ai, nu știu, hai să zicem așa, o sumă de bani, prefer să o pui la saltea în loc să măcar să-ți dai ție un capriciu, pentru că aici e vorba de a oferi. Și când avem această energie de avariție, eu înțeleg că nu putem să vorbim neapărat despre persoane avare, ci persoane care au nevoie să știe să pună un ban deoparte când îl are. Depinde foarte mult despre cine vorbim, dar aici e vorba despre din puținul care îl ai, învață să-ți oferi măcar ție un mic capriciu, nu fi doar așa, lasă mai bine pun banul ăsta deoparte, că după aia poate nu-l mai am, vezi ce-ți spui ție, pentru că aici este foarte mult legat de acest aspect, da? Pentru că în viitor vedem 5 de monede, când avem o secvență de genul ăsta, 4 de monede, 5 de monede în aceeași etalare, faptul că vei avea pierderi va fi pentru că tu vei încerca să fie doar pentru tine sau să pui banul la ciorap în loc să te duci să-ți cumperi ție o prăjitură. Mă refer la asta, da? Și e posibil aici să vedem figura sabotorului. Tu te autosabotezi singur pentru că și pe tine te pedepsești și nu-ți dai măcar acolo un mic capriciu pentru tine și tot ce strângi sau toate planurile pe care le ai din punct de vedere financiar sunt pentru a pune banul la saltea și nu altceva. Și aici, atenție, concepțiile trebuie schimbate, dragii mei. Ok, hai să vedem ce e cu 5 ăsta de monede în următoarele 3 luni de zile. Foarte multe aspecte aici avem care încearcă să iasă la suprafață în viața voastră. Uite, marele preot și 10 de monede, ce-ți spui ție despre banii ei, ce cheia? Dacă vorbim despre acest aspect foarte personal, dacă tu ești o persoană, cum se zice la noi, chitroasă, nu? Sau mă rog, na, vrei doar să acumulezi și nu vrei să dai nici măcar ție, ai grijă că este un fix foarte mare. Tu te ghidezi după niște legi, norme, reguli ale tale, dar dogma către bogăție este una foarte mare. Nu o să ajungi la bogăție atâta timp cât tu ești. Energia banului în viața ta și în tine este una de sărăcie. Aici vibrezi, tu vrei bogăție, dar vibrația este pe sărăcie. Atenție mare la cei care vă regăsiți aici, dragii mei, schimbați-vă perspectiva despre bani și despre miracole și despre speranță și despre pozitivitate, că vei putea atrage și vei putea manifesta bogăție în viața ta. Dacă nu-ți schimbi concepția, rezultatul este ăsta. Rezultatul este că tu îți faci mai mult rău singur decât îți face viața asta. Din punct de vedere financiar. Wow! Acum, pentru alții dintre voi ar putea să fie, în cazul în care vorbim despre problema cu mama, de exemplu, într-adevăr, să fie vorba despre o boală pentru unii dintre voi, dar este vorba despre o boală care poate fi dusă pe picioare, cum ar veni. Da? Deci aici vedem nu neapărat o rezolvare, ci vedem o soluție. Va exista un tratament, va exista, știu și eu, de ce nu va trebui să stea internată cumva într-un centru această persoană unde îi va fi bine. Deci aici poate e vorba despre bani, poate e vorba despre o rezidență pentru unii dintre voi, nu rezidență, cum se zice, azil, da, ar putea să fie de bătrâni, pentru că cumva nu are cine să aibă grijă de ea. Cam asta ar putea să ne spună această combinație. Așadar, în următoarele 3 luni de zile e posibil ca unii dintre voi să vă implicați întreaga familie, să vă reuniți și să vedeți cum faceți, da? Pentru problema cu azilul. Ar putea să fie. Dacă e vorba despre locul de muncă, acest avans la locul de muncă, aici vorbim despre
Vezi tu, această energie a cincelui de monede, această frică de a nu pierde ceea ce ai, această frică de sărăcie, această uh, frică că nu o să ți se împlinească cerințele, da, obiectivului tău, această energie este una care vibrează foarte mult în tine. Avem confirmarea că tu poți ajunge la acel obiectiv. Trebuie să eu simt că la voi trebuie să dați drumul acestei frici. De-aia ni se spune aici, lasă-te în mâna divinității. Dă-i drumul acestei frici, că tu nu o să ajungi niciodată la obiectivul ăsta pe care îl ai din punct de vedere al jobului. Vei avea un avans, dar aici e nevoie și de implicarea ta. Așa cum am spus mai devreme, dacă ție șeful ți-a cerut anumite, nu știu, investiții, să faci și tu, nu mă refer investiții, habar n-am, să investești în firma lui, nu știu, să oferi și tu mai multă siguranță, mai multă responsabilitate, nu mai multe ore de muncă, ca aici, atenție, nu vorbim despre asta, ci mai multă asumare ca figură de autoritate, să fii mai autoritar, să știi să conduci într-un fel sau altul, să demonstrezi că poți să conduci, să fii un lider, oferă, nu încerca doar să ceri și tu să nu oferi, pentru că aici e vorba despre a oferi și tu trebuie să dai și tu trebuie să oferi ceva la schimb ca să ajungi la obiectivul ăsta, da. Hai să vedem ce cu 7 de spade. Concluzia, 7 de spade. Ce cu 7 de spade? Uite, asul de bâte pe care îl văzusem aici. Aici avem cavalerul de bâte și aici avem cavalerul de spade care acompaniază acest as de bâte. Dragii mei, e vorba de a îndrăzni să recunoști că nu faci decât să te autosabotezi. Aici vorbim despre toate categoriile despre care am vorbit. Și pentru cei care aveți o problemă de concepții materiale și despre cei care aveți o problemă aici cu mama sau cu, nu știu, și vorbim și despre joburi, da? Încearcă să-ți dai seama, să conștientizezi că trebuie să ai, că ai de lucru cu partea asta ta în care tu singur te păcălești, tu singur îți furcăciula, tu singur dai cu buta în baltă și așa mai departe. Ai o șansă foarte mare dacă știi să-ți vezi interesul tău, de exemplu. Hai să zicem pentru prima variantă, pentru cei care aveți aici o problemă cu banul la ciorap și gândiți că banul e ochiul dracului sau că nu știu ce vă mai ziceți voi acolo, concepțiile astea despre bani, hai să spunem că primești o ofertă sau tu ai un obiectiv să zici, băi, eu vreau să fac aia, ca să fac bani din aia. În momentul în care tu ești sigur pe tine din ce vrei să faci bani, dar ai conceptul ăsta de sărăcie implementat în subconștientul tău, observă-te și dacă tu ai o țintă, fă tot ce stă în putință. Urmărește-ți interesul ăsta să ajungi acolo. Dar vorbim aici despre a nu minți, a nu înșela, a nu păcăli pe nimeni. Pentru că dacă tu ai o ofertă, de exemplu, că ți-a fost greu cu bani în ultima perioadă, dacă tu ai o ofertă de un job, de exemplu, acceptă oferta aia, dar nu accepta încercând să elimini alți competitori, ci pur și simplu vezi nu știu, tu fă ce trebuie să faci acolo. Nu încerca să-ți îndepărtezi, să minți, să-i păcălești, să vorbești despre alții și așa mai departe. E complicat aici. Eu nu cunosc tauri de genul ăsta, dar nu e vorba despre neapărat tauri, pentru că un taur nu e doar un taur, e tot ce are pe harta lui natală și nu o să obosesc niciodată spunând asta. Aici este vorba despre a-ți urmări interesul, dar a nu încerca să înșeli pe nimeni ca să ajungi tu unde trebuie să ajungi. Da.
În primul și în primul rând observă-ți maniera în care tu gândești despre bani și cum să faci banii, nu înșelând. Despre asta e vorba aici. Îmi pare rău, dragii mei, pentru voi, dar cam asta simt să spun. Pentru cei cu jobul care vreți să ajungeți cumva în vârf, concluzia este că îmi vine să spun depinde de tine. Dacă tu reușești să te lași, să ai încredere în viață, să îți recuperezi din nou zvâcul, vitalitatea și să te observi, să vezi că îți furi singur căciula, vei ajunge. Este imposibil cu energia asta să nu ajungi. Eu am zis aici că te văd foarte bătăios și continui să spun pentru că îmi confirmă, această combinație îmi confirmă. Tu rămâi în continuare bătăios, dar încearcă să te observi să nu-ți furi singur căciula, neavând încredere că ți se va oferi vreodată ceea ce tu vrei să obții în această firmă. Dacă vorbim despre problema cu mama, cu azilul și așa mai departe, sau cu persoana asta care poate, aici cineva din familia ta care are nevoie de o sumă de bani, deci putem să ne ducem foarte departe, dar nu vreau să ajungem să facem etalele foarte lungi. Dacă vorbim despre asta, e ca și cum tu trebuie să... Dacă vă reuniți aici în familie, de exemplu, mie vine să spun să fiți atenți, pentru că dacă sunteți mai mulți frați care să contribuiți la internarea mamei, de exemplu, într-un azil, să nu fii tu singurul care ți asumi plata acelui internat. Nu. Aici e cineva care încearcă să se sustragă, care încearcă să zică, eu nu pot, eu n-am bani, și aici nu, e vorba despre, aici contribuim cu toții. Tu trebuie să ai zicem așa, curaj, să pui piciorul în prag și să spui nu, în povestea asta suntem toți implicați. Toți frații, toată familia, toată lumea trebuie să participe. Și să fii foarte ferm, cum ar veni, da? Pentru că cineva va încerca să se sustragă de la obligații. Am o altă, să mă foarte multe informații și la voi. Am o altă varianta aici, care mi se transmite că alții trebuie să o audă, ar putea să fie, atenție, cineva din familia ta care se plânge că îi merge foarte prost cu banii, că nu știu, e o victimă așa a sorții și să înceapă să se plângă la tine și tu să fii acel bun samaritean și să spui, aoleo, nu știu, sora mea, fratele meu, vărul meu, nu știu, habar n-am, să fii tu ăla care sare primul să ajute. E bine, aici vorbim despre atenție că ar putea să fie că ți-a sporul banilor. Încearcă să observi cu adevărat și să cercetezi. Mai gândește-te înainte să fii tu cel care vrea să salveze această persoană. Încearcă cumva să te lași ghidat, pentru că tu ai protecție și ghidare și vei avea și vei ști dacă este cazul să dai sau cât să dai din partea ta. Pentru că, într-un fel sau altul, nu neapărat că îți va lua sporul banilor, nu neapărat, ar putea să fie, dar nu neapărat. Pentru că atunci când dai din toată inima, dar nu e vorba de a da din toată inima, pentru că aici avem o măscuță, avem cineva care păcălește. Este doar o vrăjală că o duce prost cu banii sau așa. E o manipulare, are ceva interes să-și ceară ție bani. Și aici e vorba de a pune la punct această persoană, dacă tu reușești să găsești acele informații pe care le vei găsi și vei vedea care e interesul acestei persoane, pune piciorul în prag și taie macaroana. Deci aici e vorba de a nu îi da acelei persoane până când tu nu vei avea ceva înscris, pentru că ar putea să fie pentru unii dintre voi o sumă mare de bani care vi se cere aici, atenție, da? Semnează un contract.
În cazul în care vorbim despre, sau atenție, dragii mei, deci nu se termină etalarea voastră. Aici e vorba despre ori ți se cere o sumă mare de bani și tu va trebui să fii foarte trezit, da? Ca să semnezi un contract cu persoana asta, cum că i-ai dat acea sumă de bani, dar nu înainte de a observa care este intenția, de ce îți cere atât de mulți bani, pentru că e posibil să nu fie să nu-ți ceară o sumă de bani, ci să-ți zică să îl, nu știu cum se spune în românește la când vrea să cumpere o casă și nu are, cum se zice, Doamne, nu mi lipsește cuvântul ăsta din cap acum. Da, mă înțelegeți, sigur mă înțelegeți, da? Adică ca și cum tu să te duci să dai semnătură la bancă că dacă el nu plătește ratele, o să le preiei tu. Atenție mare, pentru că posibil să fie o mare înșelăciune aici, sau cel puțin persoana asta o să-și ia mâna după ratele alea și o să reușești tu să, bine, o să reușești, o să fii tu cel care va trebui să-ți asumi întreaga responsabilitate pentru că ai semnat. Atenție, da? Te duce la vale într-un fel sau altul. Nu pune botul la nimeni, îmi vine să zic. Tu vei fi ghidat, tu vei avea semnale, tu vei vedea toate amănuntele astea. Nu te grăbi să faci nimic, să ajuți pe nimeni așa doar de dragul de a ajuta pentru că e fratele tău de sânge sau fratele tău și se plânge și, dragii mei, nu știu. Deci eu ce văd aici este, dacă tu vrei să-ți meargă bine cumva în viață, încearcă să fii cu ochii deschiși și să nu cazi în plasa nimănui care ar putea să te ducă la ruină într-un fel sau altul. Atenție, ar putea să fie pentru alții dintre voi. Sunt foarte multe variante aici. Nu mai am altceva, ne oprim aici. Na. Ne vedem data viitoare. Vă pup. Ceau!